Candidatul perfect. Culmea, candidatul nostru poartă un nume, o sintagmă, și anume Marcu Prostu. Să nu credeți că Marcu a fost prost de la început. Nu. El a evoluat pe parcursul anilor în direcția asta. Pe prima dată l-a făcut prost învățătorul după ce l-a ascultat la matematică și n-a știut. Pe urmă l-a făcut un șofer când a traversat pe unde n-avea voie. După aceste prime întâmplări a urmat maică-sa, care l-a făcut prost când a uitat să dea bună ziua unei doamne, iar taxul când l-a trimis după o sticlă de țuică și el a adus una cu rachiu. Se înțelege că țuica e de prună, pe când rachiul din toate celelalte. Dar Marcu Prostu al nostru a devenit o sintagmă numai după ce i-a zis așa prima oară o colegă de clasă care l-a zărit lipit cu fața de peretele școlii, vorbind și voind să ascundă de ochii ei harta de pe pantaloni. Era răcit și jetul cu urină coborâse direct spre pământ, ajutat și de gravitație, bineînțeles. Marcu nu lua în seamă toate vorbele auzite și neauzite. El se simțea confortabil în pielea lui, lucru ce avea să-i fie de folos mai târziu, după cum vom vedea. Un necunoscut venit pe nepusă masă de la oraș îl propusese pe Marcu Prostu să candideze la funcția de primar al comunei, în care el văzuse pentru prima oară cerul. N-are nicio șansă, ziceau unii, e bătaie de joc, spuneau alții. Numai orășeanul o ținea una și bună. Marcu e cel mai bun de primar. Zicea că ne va spune el însuși în campania electorală ce are de gând să facă și cum să facă. Va fi independent, le spuse tuturor. Va face ce n-a mai făcut nimeni înaintea lui. El nu vrea să se îmbogățească. E sărac și asta îi ajunge. Nu fură pentru că nu știe să fure. Apoi nici să vorbească nu știe. Ce vă trebuie un primar care să vă umple de promisiuni? N-ar încerca să-și fure pentru că el nici casă n-are, nici nu vrea vreodată să aibă și pentru că nu poate trece examenul auto, nici mașină nu-și dorește. N-are nici copii, nu pentru că n-ar putea să-i facă, nici rude, pentru că n-are timp, fiind preocupat prea mult de problemele care îi stau în față în viață. N-are nici rude multe, așa că n-are pentru cine aduna avere. Intenția lui este numai și numai aceea de a ajunge în politica mare. Va ajunge în funcții mari dacă demonstrează că este incapabil să tacă atunci când nu trebuie și să nu facă atunci când trebuie. Șugubăț orășeanul și vicleneți vorbele lui, cârcotea câte unul. E al dracu de deștept, spuneau alții. Se refereau la omul de la oraș venit să-l propună pe Marcu primar. Bine că ziua campaniei electorale a venit repede, pentru că și curiozitatea oamenilor ajunsese la culme. Au pus microfon în piață, au agățat 3 baloane colorate într-un copac și rând pe rând oamenii s-au adunat ca la urs, cum se spune. 1-2, 10-10, probă de 10, rostit din un microfon cu glas greu și sigur liderul de campanie a lui Marcu Prostu. Mulțimea se înghesui mai aproape să vadă mai mult decât să audă. Dragi prieteni, stimați domni și tovarăși, onorași concetățeni ai comunei, ne-am adunat aici în piață pentru a-l întâmpina cum se cuvine pe candidatul nostru Marcu. Aplauze, vă rog, completă el, lăsând o pauză de așteptare strategică, neapărat necesară. Mulțimea aplaudă la timp, frenetic, fără să știe prea bine pentru cine sau pentru ce. Salvatorul nostru se află aici într-o clădire respectabilă, poate cea mai de preț instituție a comunei noastre. El va ieși de acolo curat, așa cum a intrat de atâtea ori. Priviți-l și întâmpinați-l cum se cuvine. Orășeanul întinse mâna peste capetele tuturor, indicând clădirea WC-ului public proaspăt construită din fonduri europene, în costum cărămiziu spre roșcat aprins, așa cum nu-l văzuseră niciodată sătenii, își făcu apariția candidatului. Odată cu el,
Aliniați în rândul 2, unul câte unul, veneau și membrii echipei de salvare a viitorului. Marcu va conduce comuna cu oameni de serviciu din toate instituțiile deconcentrate. În mulțime trona liniște deplină. Doar pașii candidatului răsunau parcă în istorie. Cei ce îl urmau pășeau sfioși pe vârfuri, urcară cu toții piedestalul și se așezară în fața mulțimii. Fiecare cu mătura și cu farașul în mână, hotărâți să curețe toate mizeriile din instituțiile deconcentrate. Marcu tuși de 2 ori. Apoi, din senin, tușiră și ceilalți. Râse ușor, mai apoi, progresiv, mai râse odată, mai cu poftă. Pe urmă, în spate, hohot de râs. Și toți se țineau de burtă râzând. Marcu făcu o plecăciune și își trase sufletul și se porni iarăși pe râs. În spate, confrații de putere zâmbeau, dar la început, până când Marcu a întors capul și i-a făcut să râdă. Și râsul a început să fie doar un râs singur, de râs. Aici colo, prin mulțimea electorală, câte unul, cu puțin efort, se porni și el a râde. Și se luară toți a râde într-un glas, în hohot, niciunul însă nu știa de ce, pentru cine sau pentru ce râde. Marcu ridică mâna deasupra capului. Gestul neașteptat atrase atenția tuturor și mulțimea tăcu într-o clipită. Se aștepta speech-ul de campanie al candidatului. Mâna lui, suspendată superb în liniștea deplină, coborî ușor pe creștet și începu a scărpina cu poftă în moalele capului. Și hohotele de râs reîncepură ușor, pe urmă mai apric și mai zgomotos ca înainte. Acum se țineau cu toții de burtă. Râsul infernal generalizat fu oprit la timp de o vacă ce venea agale de pe câmp, cu talanga zornăind la gât. Trecu pe culoarul dintre mulțime și scenă, păstrând distanța socială, se opri în mijloc, în fața tuturor, mugi prelung cu botul spre cer, cuprinsă de emoție, probabil, făcu o balegă fierbinte în văzul, în liniștea și în râsul tuturor. Apoi plecă mai departe pe câmp în treaba ei, detașându-se cu responsabilitate de problemele electorale. Iată, tovarăși, săteni și consăteni, concetățeni, rosti în liniște deplină orășeanul. Iată semnul puterii noastre depline, vine din aburul acesta ce se ridică acum spre cer în fața noastră din baliga fierbinte. Asta înseamnă că țara fierbe. Pe noi ne așteaptă să o conducem. Baliga aceasta, tovarăși, confrași de țară, are semnificații electorale aparte. Nu toată lumea înțelege. Ea are legătură cu sediul nostru de campanie, unde se zămislesc planurile de viitor. Acesta este semnul bun și mie miroase că suntem pe calea cea bună. După cum ați văzut, am ales localul, sediul nostru de campanie cu grijă, pentru ca nimeni, dar nimeni, domnilor tovarăși dragi, să nu guste pe nedrept din bogăția comunei. Inteligența noastră fără margini, după unii sclipitoare, după alții, merge până departe. Oricine se va înfrupta din tezaurul comunei va fi mirosit de la distanță de organele noastre, cărora le va fi floare la ureche să-i depisteze. Acesta este singurul avut ce ne-a mai rămas. Ne-am adus și ne vom aduce și în viitor contribuția noastră din interiorul trupului fiecăruia și ce poate fi mai scump decât o parte din noi pe care cu drag o lăsăm patrimoniului, cu responsabilitate și onoare. Acesta este mesajul lui Marcu, priviți-l, un om simplu, fără prejudecăți, fără avere, fără copii, fără casă, fără masă, fără mașină,
Să găsim, domnilor tovarăși, în fiecare localitate a țării, un Marcu. Numai cu Marcu intrăm în Uniunea Europeană și suntem în primele rânduri. El nu pregetă să contribuie la sporirea avuției localității, fără să ceară nimic în schimb. Iată, astăzi, aici, acum, în acest moment, în această clipă, domnilor, tovarăși, Marcu vine cu un exemplu grăitor în fața voastră. Ce înseamnă să fii candidatul perfect spre binele tuturor și preocupat permanent de sporirea avuției naționale. Marcu se ținea de burtă, a plecat în semn de reverență, poate față de mulțime, apoi păși ușor, pe urmă din ce în ce mai grăbit, spre sediul de campanie, deschizând din mers și cam la repezeală cureaua pantalonilor. Alerga acum să ajungă la timp acolo unde treburile importante îl așteptau și nu sufereau amânare. În timp ce candidatul nostru, cu siguranța viitorului primar, se opintea din greu la sporirea avuției comunei, locuitorii, cu mulțumire deplină în suflete, strigau din răsputeri: Marcu primar! Marcu primar! Marcu primar!